Hei, salută toată lumea. Ăsta like dacă să viitor, hei. Mă încurc eu exact și voi. Sunt de sau ceva genul. Nu uitați să nu vă spărați să stai la țară. Primi liniște că filmezi la ora 10. Și frate, ba, de data aceasta am făcut off-camera aici. Am făcut camera pentru că împărțim diamante. M-am dus, am luat obsidian. Am minat de acolo. Așa. Am decorat, mi-am făcut casa. Nu știu, așa am vrut să o fac. Uite, faină. Ca să ducem să vin ca să trebuie să vii pe la în camera de cezul. Mai am lenă. Și da, aici avem camera mea. Opa, și cioburenile din casă. Și nu știu ce. Stați puțin. Îl pun pe pauze. Bun, am revenit. Nu a intrat nimeni la mine în cameră. Doar trebuie să fac sound. Și nu mă gândesc. Pac. Mi-au un resource pack. Să nu mai scot ăsta din încărcat. Bun, o să mergem să vedem ce ne dă. Ce nu am găsit. Am găsit undeva și a zis să merg cu niște blocuri și... Da. Acest episod va fi de 5 minute. Mi s-a luat. Deci pe la 12, nu pe la 12, la 1 noaptea. Făcut episodul ăla de 20 de minute. Da, pentru că nu m-au mai culcat, n-au mai avut ce să bine că nu m-am mai culcat. Și o să fac 4 minute. Quartz. Bine. Deci, de-aia avem niște ăsta. Drum de raportare pe bune. Da, și undeva o să fie ceva gen luat de mine tot. Și mi-a zis, da, Alex, uite unde se poate. Un tip mi-a zis de pe canalul Leo în comentarii și zice ceva super funny, să zic eu, funny episod Leo și zice la Alex, asta de ce nu bați Wither-ul? Nu merge? Păi, nu știu, poate versiunea asta nu merge, nu știu. S-au dat să ceva, măcar s-a făcut, adică n-a rămas chestia o cumpare. Eu zic, da. What the fuck? Mi s-a blocat telefonul, uite mă. What the fuck? Și o să vor apărea episoade noi, da? Da, bun. Pun puțin pe pauză să verific ceva.
am revenit. Și da, nu era tot ce vreau să văd în fine. Ce vom face în acest... Păi, nu prea mai avem ce face. Puțin laminat. Dar nu chef laminat. Vreau să mai aici pe acasă chestii. Mai avem diamante de el. Eu... Mai avem două măcar. Da, le-am consumat terapie. Da, și scuzați-mă că nu se pune doar 15 minute. De ce poți face videoclipul? Bun, hai să-mi toporul. Și toporul mi-a putut nou. Nu vă gândiți. Am luat? Da, nu cred că am luat pentru tot. Da, aici o să vină căul. Ba da. Era bun. Acum trebuie să aranjăm tot. Și da. Mor de râs. Pentru cum mai devreme am jucat pe un joc și a fost funny. Că veneam niște chestii, în fine. Și Swamp se numește un joc, nu știu, cred că n-am citit-o bine. Spam. Mi l-am luat și m-am jucat, am ajuns la nivelul 12, nu știu dacă trebuie să filmez. Voi, deci, o să fie ăla de asta, că trebuie doar jos de sus. Să putem face unelte, pac. Blocuri. Bun. Unde punem minereurile? Aici minereul. La toți din dracule, dar le luăm cu noi. Vreau să nu oricum. Flint stilul să-l punem la aici. Și aici plante și chestii. Un loc de ce avem loc să punem chestii. Păi da, mai enervează. Deci, da, 8 minute. Pun la 14 minute sau 15 să încheiem și noi episodul. Sau chiar acum 8 minute va ajunge? Nu cred că va ajunge. Dar punem arbura. Bun. Gata. Le punem la blocuri. Hai că ne învățăm și noi. Cum acum avem ăla. Hai dăm pe noi. Vector sau să începe creativ. Bun, hai să încheiem. Mă oprinesc de la orice. Minecraft să ies pe... Bun, hai să încheiem episodul. Hai să mai reculcăm. Dar nu degeaba vin mai jos. Să fiu cu mâna goală. Gata. Și dacă nu mă crezi că poate ce ține că am făcut casa pe creativ. Uite-vă, adică pe luna asta n-ai găsit țart. Sigur. Dacă asta vă arăt, sigur. 10 minute.
Duceți-vă la primul episod. Deci m-aș duce așa. Nu știu. Cu părerea din primul episod mai că am pus-o pe babă și ziceam că i-am dat. Și atunci, ferma mea de sugar. Să aveți aici, acolo sus. 8, 7, 6, 6, 9, 9, 9. Dacă vreți și voi să jucați pe Seed, vedeți chestii, că nu o să găsiți că diamante să vedeți și voi diamanți. Dar pare rău de nu știu să... Adică nu spune mai, spune pentru că aveți Seed și vă puteți face chestiile mele. Uităm aici. De ce fac fermă de sugar cane aici? Unii ziceți, nu e necesară, boss. Ba aici și aici se face enchantment table. Oameni buni, oameni răi. Și asta poate fi crescut la infinit. Pac. Pac. Stai. Pac. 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 Fac și... Da, aici. Uite așa? Aleluia. Bă. Hai să vă arăt unde e Dark Oak. Și cred că sunt singuri la mine chiar. Da. Știți din episodul adică episodul 2 a fost tare, adică bine. În fine, și la început cu canalul, deci o să aștept să-mi mergeți abonați dacă mi-aduceți, dacă sunteți abonați. Da? Și dacă nu credeți că este Dark Oak, bine, în episodul viitor, adică episodul 3, o să mergem la explora. Și, da, o să ia ce scrie Dark Oak Wood. Puteți vedea dacă îl facem milien de la care avem noi acasă. Pac. Și nu e spus. Acum trebuie să mergem acasă. Hai să încheiem aici, ce să fie. Carpet, pom. Bine, lasă. La vechea mea Leo Alex, adică cetatea Leo Alex, aici era. Fix aici. Era ceva de bun. Începe și să mă dăm în casă aceste persoane de pa!